Salutare rechinașilor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi facem un tier list pe canal cu jocuri. După cum vedeți aici avem Lego World, FIFA, CSGO, GTA, Minecraft, Fortnite și multe altele. Începem cu Lego World. Mișto, nu pot să-l trec la nu pot să-l trec mai sus. Nu pot să-l trec mai sus pentru că se putea mai bine, la un moment dat te plictisești de el, devine greu și toate astea, dar chiar e mișto, chiar merită încercat. Clash Royale e foarte mișto, dar nu pot să-l pun la zeu, pentru că te enervezi foarte mult, știți și voi. Da. Jocul ăsta poate să mă jurați prin comentarii, dar chiar nu-l știu. Mortal Kombat. Băi, e zeu, mă, Mortal Kombat. Am făcut Mortal Kombat. Bă, orice Mortal Kombat e zeu pentru mine. Far Cry 5. Far Cry 5. Zeu. Na, ce zice? E zeu. Urmează Brawl Stars, care toată lumea îl joacă. Dar eu vă zic, bine, aproape toată lumea, dar eu îl pun ori la mișto, ori la mem. Și vă zic și de ce. Era fain înainte. Chiar era fain, dar mulți s-au plictisit de el. Era un joc grozav și astea, dar au adăugat chestii noi. Dar nu ceea ce ne doream. Nu ceea ce ne doream. Adică au scos boxurile. De ce? De ce le-au scos? Nu știu, n-am. Degeaba le-au scos. Nu. FIFA 20. FIFA 20, băieți. Cui nu-i place FIFA? Cui nu-i place FIFA, băieți? Cui? Și fete, scuze, băieți și fete. Watch Dog. Cel mai prost joc pe care l-am jucat vreodată. Are o grămadă de buguri. Frate, are o grămadă de buguri și n-am ce să-i fac. E faină povestea, dar are o grămadă de buguri. CSGO, băieți și fete. Și el e mișto. El chiar e mișto. Da. Bine, e mișto, nu pot să-l trec la zeu, e foarte mișto. Bine, fiecare cu părerea lui. Fiecare cu părerea lui. Deci, nici nu GTA San Andreas e cel mai tare joc, băieți și fete, din istoria GTA-ului care poate să existe. Cel mai tare. Da. Parcă ăsta e Goat Simulator sau Farming, nu e Goat. Îl știu, dar nu m-am jucat niciodată. M-am uitat la niște youtuberi și o să-l pun la me. GTA 5. GTA 5. Stai să mă gândesc. Și așa între zeu și foarte mișto, dar trebuie să mă gândesc. Nu, frate, e împreună cu
frățicul nostru San Andreas, pentru că 3 protagoniști 2013. Bine, Rockstar-ul putea să facă și GTA 6 și GTA 7 în anii ăștia. Chiar și GTA 8 dacă munceau mai mult. Bine, puteau acum în GTA 8 să-l fi început. Dar nu, măi. Ei s-au plictisit să facă. Puteau să facă o grămadă de jocuri. Nu poți să-mi zici mic, te-ai chinuit. Atâția 9 ani și nu-i gata. E imposibil. Imposibil. Aici Rockstar chiar m-a dezamăgit. Dar GTA 5 e un joc bun. Asta nu. Forza. Foarte mișto. Mișto, mai tare a fost 4. Atât timp uit Neighborhood. Nu, dar nu-i Neighborhood. Ok, jocul... Ok, Neighborhood sau nu știu. Ziceți-mi în comentarii că tot timpul uit. Foarte mișto, foarte mișto. Secret Neighborhood. Și ăsta e tot mișto. Outlast. E un joc fain. Dar nu-mi plac jocurile horror. Și de-aia o să-l pun la meh. Ok. Minecraft. Cel mai tare joc ever, frate. Stați puțin. Cel mai tare joc ever care putea să existe. Care poate să existe. Poți să faci o grămadă de lucruri pe el. O grămadă de lucruri. Fortnite. Prietenii mei o să-l pună la zeu. Dar eu îl pun la foarte mișto. Pentru că nu poți să... Adică mai ales cu update-ul ăsta, care nu poți să ții aproape nimic de pe Battle Pass. Serios. Nimic. De asta m-a cam dezamăgit. Din păcate nu-l știu. Call of Duty. Foarte mișto. Și Just Case. Nu știu. De ce Stați că m-am grăbit puțin. De ce Call of Duty e la foarte mișto? De fapt o să-l pun la meh. Nu. Mișto. E foarte fain, dar nu se compară cu PUBG sau cu Fortnite, rechinașilor. Chiar nu se compară. Și cam atât a fost și episodul de astăzi. Nu uitați dați un like, share și un subscribe. Să nu uitați de clopoțel. Pa, pa!